Salutare, dragi prieteni, bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi sunt la tușa mea și facem video pe seară, cicățelul Puffy. Undeva pe sus și pisica. Uite pisica. Cu țiba. Deci pisica merge să arătăm găinile. Să vedem, uite aici e cocoșelul. Asta aici și doarme. Da, mergem să arătăm și găinile, femelele, puicele. Da, uitați-le toate 5 aici. Doar astea mai rămas. Wow, sunt, nu sunt. Asta va fi scurt, că n-am ce să prezint. Acolo pisica. Pisi. Uitați ce frumoasă. Și mergem și în grădină să vă arătăm câinele ălălalt. Și termină cu senzorul. Da, o aprindem în... Uitați pe pisi. Uitați pe pisi. M-am prins aici. Aici e Lucky. Uitați-l. Vezi că videoul ăsta va fi scurt. Că na, pe zi poate fac și mâine un videoclip. Da. Ce pisica? Du-te, du-te. Hai. Din la loc. Ce pisica? Uitați-o cum face. Ioi, ioi. Hopa. Da. Mi arată toată cățel. Da, și cam atât și cu acest vlog eu am fost ca și câinile lui. Mi lasă să mai vedeți chiar puțin. Da, deci cam acesta a fost eu. Ciao.